mulțumesc frumos pentru ce mi-ai făcut astăzi și te iubesc foarte mult. Eu pe punct și te iubesc și copilul meu, să dai mult sănătate și să ne țină Dumnezeu sănătoși, pentru că din viața vă cea mai frumoasă și Dumnezeu să fie cu tine. Mulțumesc, te iubesc. Îți mulțumesc că ai fost alături de noi în tot timpul ăsta și ne-ai crescut și că ați făcut astăzi ce se vede. Eu ce să doresc? Multă sănătate, ai făcut 18 ani, de azi înainte, ai grijă ce faci, să fii sănătos, fericit și iubit. Mulțumesc, mulțumesc. Mama mea, îți mulțumesc pentru tot ce mi-ai oferit în viața, și vreau să te iubesc foarte mult.